La mulți ani! Sunt Cătălina Tatuof, un cabinet specializat în îndepărtare de tatuaje și doar îndepărtare de tatuaje. Vă urez tuturor celor care ne vizitați, YouTuberilor, celor care sunt interesați, care ne-ați dat comentarii, care ne-ați dat subscribe sau doar care ați vizionat 5 secunde din acest clip, un an mai bun. Să fiți sănătoși, să aveți grijă de voi. Se anunță un an ușor dificil. Noi n-am modificat tarifele. Avem aceleași tarife ca în 2020 și le vom păstra așa până pe 30 septembrie 2025. Și cred că e cel mai important să fim empatici și de aceea noi vom schimba anumite politici care erau mai draconice și vom șterge cu buretele tot ce se întâmplă. Toate relațiile interumane, țepele n-au mai venit la programări, am blocat oameni, le vom șterge cu buretele. O vom lua de la capăt anul viitor, chiar dacă avem 7 ani de experiență în spate. Vom dori să fim mai empatici, pentru că doar așa vom trece mai ușor peste anul care se anunță. Un an mai bun, multă sănătate, să vă fie bine și frumos, la mulți ani!